Datorită unor asemenea oameni am pierdut tot ce am iubit. Patrie, familie, copii. Datorită unor asemenea oameni am pierdut tot ce am iubit. Patrie, familie, copii. Tot ce urăsc e acolo pe vasul asupritorilor. Voi vedeți oameni politici ce salută aliații noi, copii care sărută părinții și frații, am devenit slabi. Și de asta ne conduc alții, câți dintre voi aud cum plâng acum sârbii și croații. Dacă aș fi România, aș striga Iugoslavia. Ce s-a întâmplat cu tine, verișoara mea, aș vrea să-mi iau înapoi fiica. Ne-am adunat aici pentru a ne striga disperarea legată de situația catastrofală în care a ajuns stadionul pe care s-au jucat peste 40 de sezoane în prima divizie. Indiferent de cine a ocupat funcția de primar, indiferent de culoarea lui politică, situația s-a agravat, iar stadionul a devenit groapa de gunoi a orașului. Dorim ca oricine va câștiga alegerile duminică să se sesizeze măcar în ceasul al 12-lea spre a lua atitudine. Pentru că Bacăul vrea stadion și Bacăul merită stadion. Noi românii nu ne-am uitat străbunii, nici tu, nici eu nu suntem fii de senatori sau deputați. Suntem fii ai bravilor soldați care ne-au zis luptați voi. De ce vă lăsați dacă sunteți ca noi, nu vă mai temeți, vom câștiga gloria. Dacă mai avem vreo speranță să respirăm aer curat în Bacău, vrem ca aceste stadioane pe care le-ați luat cu bună știință și le-ați făcut nu știu ce, le vrem înapoi, pentru că vrem ca copiii noștri să crească sănătoși în acest stadion unde noi am crescut pe acest stadion. De 20 de ani noi reprezentăm Bacău și vrem să nu mai fim mințiți. Vrem stadionul din Parcul Libertății, vrem stadionul de la Proletarul, vrem stadionul din Letea, vrem stadionul care era cândva Partizanul și așa mai departe. Nu departe, vrem bijuteria noastră care a reprezentat atâția ani de zile un templu, cum spun cei din alte orașe, un templu al fotbalului din Moldova. Nu se poate așa ceva. Ne-am săturat să fim mințiți de atâția ani de zile. Și de cei care au fost și de cei care vreți să veniți la primărie. Deci băgați-vă mințile în cap, ne-am săturat. Pur și simplu, ne-am săturat. Și eu vreau stadion. Suntem fii de senatori sau deputați, suntem fii ai bravilor soldați care ne-au zis luptați voi. De ce vă lăsați dacă sunteți ca noi, nu vă mai temeți, vom câștiga gloria în război.